Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Vă mulțumesc tuturor pentru mesajele frumoase, vă mulțumesc pentru gândurile bune. Am deschis astrograma momentului, de îndată ce m-am așezat la birou. Ca de obicei, când egregorul mentalului colectiv este liniștit, pentru că așa am cadrul momentan și pot filma. Și am dat drumul la filmare fix pe ascendent învărsător, cu Pluto retrograd la 0 grade 21, să reținem numerele, pe o zi de vibrație 10, respectiv vibrație generală 13. Chiar dacă voi o veți urmări în cu totul și cu totul altă zi, importantă este energia de aici. Și pentru că ieri vă vorbeam despre Pluto, care este într-un aspect tensionat, în astrologie îi spunem noi quadratură, cu Jupiter, fix despre această vibrație vorbim astăzi, despre cei doi titani, Jupiter și Pluto, care, deși este micuț, este puternic, care au o conversație pe bolta înaltă despre puterea noastră. Și vibrația momentului ne împinge să ne trezim odată, din gânduri și din visare. De ce? Pentru că luna, în acest moment, când eu vă vorbesc aici, este în Capricorn, dar în casa 12-a. Iar Capricornul este maestrul conducător, este cel care a ajuns la un nivel de cunoaștere înțelept și care acum a devenit stăpân pe planul fizic. Deci din subconștientul vostru trebuie cumva să iasă la suprafață neliniștea, tiparele vechi pe care le aveți acolo, pentru ca voi să vă dezvoltați frumos și să aveți parte de iubirea și de armonia pe care toți o căutați. Îl avem pe Pluto aici și aveam Taurul în casa 3-a a comunicării. Deci ceva la nivel de comunicare, ceva la nivel de stabilitate, de siguranță, de prieteni, de lucruri care au legătură cu mediul vostru, de pe lângă casa voastră sau cu cercul vostru apropiat de prieteni, frați, surori, etc. Poate ieși la suprafață astăzi, sau cu ceva ce implică niște călătorii la distanță, pentru că vorbim despre axa Gemeni Săgetător, chiar dacă avem Taurul în casa a 3-a acum când vorbesc eu. Această axă vorbește despre cunoașterea înaltă, despre idealul nostru, despre credința sufletului nostru. Și, dragii mei, sufletul ne spune în permanență ce să facem, eul nostru supraconștient ne spune, tocmai de aceea marcajul lunii în casa 12 este important, pentru că vorbim despre lumea noastră interioară, care ne împinge către a vedea realitatea așa cum este ea, pentru că tot adevărul este în fața ochilor noștri, doar că programul de citire a realității noastre este cumva alterat de tipare vechi, de convingerile noastre proprii și așa mai departe. Să folosim, drept urmare, energia momentului pentru a depăși niște obstacole și pentru a putea înainta, pentru că în continuare Mercur este în conjuncție, adică într-un aspect relativ favorabil cu nodul nord și ne împinge să ne curățăm mintea și percepția ca să mergem pe calea noastră cât mai aproape de lucrurile cele mai stabile, cele mai potrivite nouă, dacă le putem spune așa. Avem Venus în Rac, avem Marte în Rac, în casa a 6-a, deci ne trebuie rutină sănătoasă, să nu ne pierdem mintea astăzi. Atenție că este un aspect și între Uranus și Lună, un impuls de moment, o nevoie de a controla o situație care poate fi în legătură cu absolut orice. Dați drumul controlului și cugetați pendelete, pentru că putem. Noi putem, noi oamenii, și puterea este a noastră.
Să vedem. În relații, planul material și planul spiritual sau emoțional. Am ales acest set alb-negru, așa cum îi place lui Pluto. Să vedem ce ne arată astăzi. Este o zi ușor mistică. Unii ar spune grea, alții ar spune provocatoare. Eu pur și simplu spun potrivită, minunată, pentru că toate zilele, orice nouă zi este o nouă șansă. Ia să vedem ce avem aici. Praf de stele. Păi da, suntem praf de stele. Suntem într-adevăr. Energia noastră este echivalentă cu a unei stele. Da, supernova. Putem bubui un univers întreg din noi. Atunci când vine pe lume un copil, se mai naște un univers. Da, trăim în multivers și suntem ființe complexe. Ce interesant! Avem împăratul, magicianul care suntem noi și noi cei care trebuie să ne stăpânim emoțiile. Da, s-ar putea să apară astăzi ceva provocări, dar să nu uitați că aveți putere în tot și în toate. Nu vă mai dați puterea și nu vă mai lăsați pradă emoțiilor sau conjuncturilor create sau trecutului. Venus în rac, acolo spune curăță trecutul. Trecut. Pe vibrație de 10, exact cum spuneam, și avem, ce drăguț, împărăteasa și faetonul. Adică împăratul se întâlnește cu împărăteasa și pornesc la drum împreună. Pentru că așa simt eu energia aici, o energie curată, o manifestare a unui drum, da? Posibil asta să fie una dintre dorințele voastre astăzi, să aveți un drum de făcut sau să doriți să avansați într-o direcție anume. Și avem momentul prezent, pentru că fiecare zi este un dar. Și 11, liberul arbitru. Aici am casa 1, unde se află Pluto la 0 grade 21. 0, nebunul, potențial absolut de manifestare al puterii interioare și are legătură cu casa 1, cu mine, dar și cu ceilalți, cu mine în raport cu ceilalți, pentru că atunci când fiecare dintre noi este bine, lumea întreagă este bine. Tocmai de aceea se spune că suntem toți unul, pentru că suntem. Și 21 este lumea sau controlul, alterarea controlului, da? Modul în care noi suntem cumva controlați de ceea ce învățăm. Pentru că, așa cum am spus în citirile din mai, cred că la Săgetător, nu mi-amintesc exact, este foarte importantă convingerea noastră și percepția noastră. Am fost învățați să credem că pământul are culoarea maro, cerul este albastru și frunzele din copaci primăvara sunt verzi. Dacă ne învățau că sunt roșii sau că cerul este galben și pământul este alb, așa credeam. Deci totul este la nivel de mental colectiv, iar noi acum avem puterea să ieșim de aici, din ceea ce suntem cumva îndrumați să credem, ca să fiu delicată, și să ne trăim viața așa cum dorim noi. Dar înainte de a o face sau înainte ca dorința noastră de bine înalt să se manifeste, este important să curățăm trecutul, să iertăm trecutul și întreaga conjunctură astrală ne ajută în această direcție. Cea mai bună carte pentru energia momentului din cărțile verzi. Afecțiune. Taurul și casa 12-a. Iată, poate unii dintre voi aveți luna în Taur. Taurul, tot ce se întâmplă acolo în Taur, nodul nord, ne duce către afecțiune, ne duce către sufletul nostru, ne duce către nivelul de înțelegere, cum că exact ce este în interiorul nostru se reflectă în exterior, prin cifra 12, prin ciclicitate, adică tot ce credem noi despre noi
se vede și în afară și dacă avem o relație care nu funcționează, acolo este un efect. Să vedem cu ce are legătură. Ce frumusețe! Avem 9 de spade, turnul, 6 de bâte și 10 de cupe. Avem fix lumea interioară, subconștientul sau luna din Capricorn despre care vă vorbeam acum, turnul care este Uranus în Taur, 6 de bâte, Venus în casa a 6 și 10 de cupe, care înseamnă împlinirea sufletului. Sufletul ne îndeamnă pe toți la nivel de relații să ne luăm înapoi puterea și sufletul. Aici, ce avem? Voi și persoana iubită, pentru unii dintre voi, încheiați sau ați avut parte de această ruptură, dar care era inevitabilă într-o oarecare măsură, tocmai pentru ca voi acum să aveți succes din acest moment pe mai departe. Cineva vă prinde de mână, o prindere de mână și un soare în față, dar vedeți că s-ar putea ca voi în continuare să vă opuneți, nu în totalitate, dar nu vă uitați către soare. Nu vă place ceva aici, unora dintre voi. Pentru alții dintre voi, treceți cu bine peste o ruptură și vă îndreptați către suflet, către împlinire, către altă relație mai armonioasă. Iar pentru alții dintre voi veți trece și veți depăși o perioadă nefastă în relația voastră, pentru că a fost o probă, o încercare, mai ales sub acest context astrologic și mai ales sub contextul astrologic al ultimilor ani, prin care să ajungeți cu adevărat aici, pentru că aici trebuia să fiți. Pentru cei care sunteți noi, vorbim aici mai mult despre voi și mai puțin despre ceilalți. Vorbim și despre ceilalți, vorbim despre prezent și cum acesta ne influențează viitorul, dar prin vindecarea trecutului, prin, iată, vieți anterioare, chiar dacă unii credeți, unii nu credeți. Noi suntem energie și energia este din totdeauna aici. Dacă vă este mai ușor să percepeți așa informația. Și despre potențialurile prezente care nasc viitorul. Să vedem. Voi și persoana voastră de interes, 9 de spade, are 2 de cupe, da? Posibil să fie ajuns unii dintre voi în acest moment într-o postură care vă dă foarte mari bătăi de cap, însă 9 de spade este o stare în care vă puneți singuri, este percepția, este modalitatea prin care voi doriți să vă controlați cumva emoțiile și cu toate acestea, fiind vorba despre casa 12, mai bine intrați într-o sferă de acceptare decât să rămâneți într-una de negare. Acceptați, iertați și mergeți mai departe. Pentru alții dintre voi, depășiți această perioadă de angoasă, de neclaritate pentru a vă îndrepta printr-un soi de eveniment neașteptat către o reușită în relația voastră. Pentru alții dintre voi, simt că sunteți atrași de cineva, dar pe care nu-l puteți conține concret într-o idee, într-o formă, într-o poveste, adică nu știți exact ce este cu omul acesta în viața voastră. Nu contează că vorbim despre femeie sau bărbat. Turnul are 3 de cupe. Unii dintre voi ați pierdut bucuria sau trebuie să priviți cu bucurie către ruptura respectivă sau către ce a apărut acolo neașteptat în cuplul vostru, pentru că este o binecuvântare, nu ceva pentru care trebuie să ne simțim triști. Este greu, într-adevăr, în momentul prezent să vedem lucrurile așa, pentru că nu avem capacitatea de a vedea planul mai mare. Dar unii dintre voi s-ar putea să fi fost în trio amoros, acest lucru să fi venit în viața voastră așa ca un taifun
Și cu toate acestea să aveți puterea să mergeți mai departe sau să vă întrebați dacă totuși mai aveți un viitor cu persoana aceasta sau nu. Și aici avem diavolul. Diavolul este o frecvență joasă, într-adevăr, este o alegere a cuiva, dar este o alegere a cuiva mai degrabă carnală, mai degrabă din perspectiva egoului, a unei conștiințe destul de limitate, care nu vede dincolo de planul material. Nu vede, pur și simplu viața este la nivel de supraviețuire și atât. Și atunci jocul este la nivelul 1 pentru această persoană, fără a avea abilitatea de a înțelege iubirea la un nivel mai profund. Deci, practic, pentru unii dintre voi ați fost sau sunteți într-o relație cu cineva care și-a atins potențialul maxim, cel puțin până acum, și asta este tot ce are de oferit. Va fi alegerea voastră dacă acceptați continuarea în această frecvență sau ieșiți de aici. Din nou, 10 de cupe se confirmă cu 10 de cupe. Unii dintre voi văd că aveți așa cumva o chemare către acest om foarte, foarte puternică și din nou este vorba despre percepția voastră, despre ceea ce vreți să manifestați, pentru că vă văd cumva într-o energie relativ fixă, adică chitit pe o idee, atașat de un rezultat. Rezultatul este, prin percepția mea, ce îmi doresc eu să se întâmple, da? Conform experiențelor mele de până acum. Da? Și din nou aveți liberul arbitru aici, către ce vă uitați cu afecțiune, pentru că ar trebui totuși să vă ascultați puțin intuiția. Aici, dacă vorbim despre o lună în Taur, o lună în Taur este de asemenea cumva iubitoare, dar vrea confort și siguranță. Și aici s-ar putea să vă fi fost zguduit așa cumva universul de această mică întrepătrundere. Pentru alții dintre voi, văd că dacă sunteți într-o relație stabilă sau de căsătorie, aici există ceva discuții, luptă pentru putere, poate și pentru bani, sau sunteți într-o rutină destul de încărcată energetic, care are la bază niște discuții financiare sau despre bani sau despre niște lucruri destul de importante, dar în egală măsură și mici și mărunte, cum să vă spun, despre lucruri mai degrabă mărunte peste care puteți trece. Pentru 2 de cupe avem 6 de spade. Căutați unii dintre voi o soluție, să înțelegeți omul pe care poate abia l-ați cunoscut sau omul alături de care în acest moment nu sunteți. Sunteți la drum sau pentru care simțiți niște lucruri, dar simțiți că vă scapă și printre degete. Aici s-ar putea să vorbim despre niște semne de aer și semne de apă, semne de pământ și semne de apă. 7 de cupe pentru 3 de cupe. Din nou împreună fac 10 de cupe. Da, aici este o provocare pentru unii dintre voi pentru că nu știți ce să alegeți. Sau mai există o variantă și anume aceea că ați cunoscut pe cineva care nu este tocmai, să spunem, ortodox în abordări și cu toate acestea vă atrage extrem de mult. Simțiți acolo o atracție inexplicabilă pentru cineva și neputând crea o scuză sau o justificare sau fără să vă dați seama exact de ce, vă duceți, gravitați așa către această persoană pentru că simțiți că vă împlinește sau a existat aici acel șoc al turnului. M-a lovit ceva și nu-mi explic ce. Pentru cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva. Aici din nou avem luna în Capricorn, care spune în funcție de... Deci este fix cartea Capricornului și în harta astrologică a momentului avem luna în casa a 12-a. În funcție de tine, de trecutul tău,
și de experiența ta de viață de până acum, dar și de experiența ta ancestrală și genetică, pentru că în casa 12 avem perioada intrauterină și preluarea genetică, energetică, celulară, biologică, karma neamului și așa mai departe. Deci în funcție de tine, tu ca produs finit, să spunem, al familiei tale, poți cunoaște pe cineva, dar îți vei crea o linie temporală, adică o poveste cu cineva în funcție de cine crezi tu că ești, nu de cine ești tu cu adevărat. Și este bine să te uiți în oglindă și să te cunoști puțin înainte, să vezi de ce îți place atât de tare, ce te atrage atât de tare la omul acesta, sau de îndată ce tu conștientizezi lucrurile pe care le ai în subconștient, ce anume ți-a reflectat persoana respectivă, a făcut A, B, C. Bun, ce înseamnă asta pentru mine? Unde? Poate am făcut și eu la fel? Sau ce reprezintă lucrurile pe care le-a făcut persoana asta? Pentru că mă oglindește. Iar aici am vărsătorul, casa 1, unde l-am pe Pluto la 0 grade 21. Poate eu la rândul m-am comportat așa cu altcineva sau nu neapărat în cuplu, și pur și simplu, sau poate am văzut în familia mea aceste lucruri, pentru că este o ocazie bună prin Venus în Rac să mă dezleg, iată, să intru în cu totul și cu totul alt univers pentru a merge mai departe cu bucurie spre ceea ce este al meu, spre stabilitatea mea. Foarte interesant. O iubire. Unii dintre voi treceți peste tot, condiție socială, mi-a greșit, nu mi-a greșit, și iubiți această persoană. Iar această persoană s-ar putea să fie cumva confuză. De ce? Pentru că nu știe nici ea să încadreze lucrurile pe care le simte pentru voi, pentru că simte afecțiune. Persoana aceasta simte afecțiune și cu toate astea vă despart aici un turn și diavolul, adică niște evenimente care au fost la momentul respectiv definitive în trecut, dar care pot fi rescrise. 3 și 7 fac 10 și vorbim pe ziua lui Jupiter în quadratură cu Pluto, care înseamnă că totul se poate schimba. Pluto înseamnă transformare, iar Jupiter expansiune, schimbare profundă la nivel psihologic, extindere, și învățăm din asta, devenim mai înțelepți, cu potențial infinit, să închidem un ciclu anterior din trecut și să reluăm în prezent, dar cu acordul ambelor părți. Persoana aceasta simte, are sentimente pentru voi, adesea se gândește la voi, chiar dacă nu sunteți împreună. Și din nou, luna în Capricorn. Luna în Capricorn. Ce ne spune luna aici în Capricorn? Că nu pot fi un lup singuratic, undeva ceva s-a întâmplat. V-ați distanțat din cauza unor neînțelegeri, a unor lucruri ascunse sau a unor bănuieli de genul gelozie și așa mai departe. Și dacă au fost reale, atunci persoana la care vă gândiți voi, deși are sentimente pentru voi în continuare sau la momentul anterior rupturii voastre, avea sentimente pentru voi, dar cumva, pentru că îmi vorbește harta momentului, prin ideea că ați descoperit sau ceva anume, persoana aceasta s-a retras sau ați împins-o voi fără voia voastră, adică este de înțeles. Luna înseamnă subconștientul, mama, altă femeie, poate fi o amantă, un amant aici. Și avem puterea interioară. Să știți că persoana la care vă gândiți voi acum poate clar să găsească în forul lăuntric puterea și iubirea să aleagă afecțiunea dintre voi. Aici mai văd că s-ar putea ca persoana voastră de interes să fie avut o legătură la serviciu cu un coleg sau cu un superior.
sau cu cineva puternic, sau să fi plecat dacă sunteți separați, pentru cei care se regăsesc în această idee, să fi plecat pentru că se simțeau cumva captivi într-o rutină, într-o viață cumva fără direcție, au vrut să trăiască. Și aici avem regele de monede. Da, cineva se poate repune așa în planul fizic mai corect, mai concret. Unii dintre voi aveți de făcut o alegere între două persoane, cu cineva sunteți, pe altcineva doriți și nu știți ce să faceți. O persoană este aproape, o persoană este la depărtare, sunteți trei, indiscutabil, dar de cineva vă leagă stabilitatea, casa, trecutul, experiența, de cineva vă leagă sufletul, iubirea, modul în care v-ați îndrăgostit, simțiți pentru unul dintre ei iubire, pentru celălalt respect, afecțiune și veți avea o alegere de făcut aici, liber arbitru, acum în prezent. Pentru alții dintre voi vă doriți reluarea conexiunii cu persoana aceasta, dar persoana aceasta s-ar putea să fie într-o altă conexiune stabilă cu altcineva, la distanță de voi și chiar să își dorească să evolueze acolo, să-și extindă teritoriul sau să se fi și căsătorit între timp. Cine este regele de monede aici? Împărăteasa. Da, posibil persoana la care vă gândiți voi acum să fie într-o altă conexiune cu cineva, pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi, persoana aceasta în acest moment prezent redescoperă iubirea și afecțiunea pe care vă poartă, pentru că Venus este în rac și avem racul în casa a 6-a și asta înseamnă iertarea trecutului. Iar toate tranzitele erau în casa a 3-a, a Taurului. Hai să mai încercăm o dată. Cineva pentru unii dintre voi, pentru că nu vă știu tuturor viețile, vă cheamă, vă dorește înapoi. Dorește să se reconecteze stabil, concret. Diavolul mai înseamnă și căsătoria, așa, din planul fizic. Așa, tradițională legătură. Interesantă zi. Să mai vedem aici un mesaj. Care este energia care descrie cel mai bine aici zona relațiilor? Empatia, da. Și dacă sunteți și dacă nu sunteți cu persoana aceasta, tot este o zi a reconectării la nivel emoțional între voi și echilibru. Echilibrul la nivel emoțional este o zi în care va trebui, sub o formă sau alta, să vă conectați cu voi înși vă și să știți ce vă doriți. Și aici foarte interesant, cineva va pleda pentru cauza sa. Nu mă uita. Cineva se întreabă clar, mai uitat, nu mai uitat, mai putem, nu mai putem. Divinitatea. Toate tranzitele sunt puse sus acolo de ceasul cosmic care ne îndeamnă pe drumul nostru cu un sens pe care trebuie să-l descoperim fiecare dintre noi. Iată, noiembrie, fix Pluto și Jupiter, da? Avem noiembrie Scorpionul, noiembrie Săgetătorul, deci fix Pluto și Jupiter.
Ce se întâmplă în următoarea perioadă, începând din aceste momente când quadratura este activă, va aduce lumină în viețile voastre, fie nu mai merge la nesfârșit așa, fie ajungeți din nou împreună pentru că așa trebuie să fie. Semne astrologice. Avem puternic Scorpion Taur, puternic Săgetător Gemeni. Semne de apă sunt puternice aici. Ia să vedem. Capricornul, da. Peștii, Leul, Berbecul, Gemeni, Rac, Vărsătorul, Peștii din nou, Taurul, Fecioara, Racul, Peștii, Leul, Capricornul, Taurul sau Balanța și Capricornul. Deci vedeți că sunt de toate pentru toți, pentru că este o energie colectivă. La nivel de plan material, lumea, Asul de bâte, 7 de spade, Cavalerul de bâte. La nivel de plan material trebuie să faceți o schimbare și aici voi atinge așa puțin o idee la nivel de astrologie mundană despre ce înseamnă Pluto în Vărsător. Pluto în Vărsător înseamnă schimbare la nivel de multe lucruri, printre care sistemul financiar, sistemul bancar și așa mai departe. Și cu siguranță citiți foarte mulți dintre voi sau urmăriți știrile. Este bine la nivel financiar să începeți să vă faceți așa cumva temele pentru acasă, începând de acum, pentru un viitor mai sigur, pentru că dacă nu creați ceva acum stabil, după cum spuneam în citirile pentru luna mai, un plan concret pentru stabilitatea voastră, este ca și când ne-am furat sau v-ați furat singuri căciula. Să aveți acolo un plan de rezervă. Pentru că 7 de spade la nivel financiar pune mi-am luat și eu ceva drăguț, am și eu o viață, merit și mă respect, măcar atât. Da, de acord, dar nu trebuie făcut din asta un obicei, ci din când în când, pentru că știți că există o tehnică, ceva de genul 20, 30, 50%. 20 deoparte, 30 dorințe și 50 cheltuieli. Nu-i chiar așa, că unora nu le ajung banii și știu și nu era de râs, ziceam ca idee, mă gândeam cum e la mine, cum apuc, dar asta nu mă oprește din a mă gândi. Și lumea spune ce proiectăm acum, asta se va naște și suntem aici în prag de noi începuturi. Și puteți să vă asigurați un viitor stabil, evident. Pentru alții dintre voi sunteți cu ochii pe o nouă poziție și socială și profesională, atât că trebuie să fiți foarte cumpătați și să aveți grijă la strategii, eventual să nu înfloriți în CV, să nu spuneți lucruri pe care nu le puteți susține despre trecutul vostru, să nu spuneți am făcut aia și aia pentru că ulterior veți fi confruntați cumva cu lipsa de experiență. Să fiți corecți, nu că nu ați fi, dar vă spun ce pot însemna cărțile acestea. Pentru că este mai bine așa și puteți avea aici o reușită majoră, dar să fiți foarte, foarte sinceri. Pentru alții dintre voi, văd că aveți aici o nevoie neapărată de niște bani și din nou, vreți să faceți așa un mic ocol. Nu știu la ce vă gândiți exact, dar este ca și când, hai că iau din banii ăștia și fac asta. Nu, dacă ați stabilit ceva, rămâneți pe planul vostru, pentru că spontaneitatea la nivel financiar este de evitat. Unii dintre voi ieșiți dintr-o conjunctură, da, prin care poate ați fost sabotați, cineva acolo a vorbit urât despre voi sau invidie, minciună, colectiv care nu are ce face, cu mult timp liber. Sunteți invidiați. Cineva, să știți că vă ia de inspirație. Pentru cineva sunteți o inspirație aici.
Iar pentru alții dintre voi, s-ar putea ca, dacă aveți copii așa mai adolescenți, spre exemplu, să fiți cu ochii pe ei, pentru că da, la tinerețe ne plac lucrurile mai superficiale, așa, și nu suntem maturi ca să ne gândim la viitorul nostru. 2 de bâte, trebuie să analizați puțin o situație și vă văd aici că faceți niște planuri, că sunteți pe punctul de a acționa. Pentru 7 de spade avem pajul de monede. Exact cum spuneam, dacă cumva aveți vreun interviu, fie veți avea nevoie de o recomandare, fie încercați să vă folosiți exact de experiența voastră din trecut, pentru că veți avea succes chiar și așa. Nu puneți pe lângă, pentru că s-ar putea să spargă în capul vostru ulterior dorința aceasta, în cazul în care o faceți. Suntem mulți și din dorința de a avea ceva mai bun, de multe ori, poate. Pentru lumea avem 7 de cupe. Nu știți ce să faceți, nu știți că cineva vă ia de inspirație, dar nu știți nici că aveți un grup de oameni foarte invidioși, dar foarte invidioși. Nu suntem toți la fel. Nu ne putem compara om cu om. Este ca și când am compara măr cu pară. Ne putem compara noi de azi cu noi cei de ieri. Dar noi între noi nu. Niciodată. Fiecare cu treaba lui. Și pentru asul de bâte, împăratul. Iată că reușiți. Dobândiți ceea ce trebuie să dobândiți. Reușiți, unii dintre voi, vreți niște bani pentru studii, pentru copil, vă macină o chestie, vreți să achiziționați poate ceva costisitor, nu ceva așa în voia sorții și nu știți cum să faceți. Cu atenție, nu vă lăsați duși de impulsul de moment, gândiți-vă bine, nu fiți impulsivi, fiți cumpătați. Asta este ce vă pot spune aici. Pe plan spiritual avem temperanța, 5 de bâte, 4 de bâte și 8 de spade. Sunt cam conectate. Și aici avem și 2 cupe. Avem apa cosmică și focul cosmic. Și avem un conflict interior aici, legat de relații sau de familie sau de stabilitatea noastră, pentru că nu știm unde duce. Dar vedeți cum sunt așezate spadele aici. 2 le am lângă mine, adică analizez, nu văd cu claritate drumul în față și aici am 6 spade, dar voi găsi o soluție. Iar aici ține de încredere, însă aici se luptă în mine ceva, 2 idei sau frică, teama mea. Convingerile mele anterioare, experiențele mele anterioare mă sabotează acum. Sau poate genetic, prin ADN, neamul. Iar voi nu sunteți neamul, noi nu suntem neamul și nu trebuie să facem ca ei. 4 de bâte înseamnă stabilitate și echilibru pe viitor, chiar și la nivel emoțional. Dar trebuie să fiți voi mulțumiți. Mulțumiți de voi. Liniștiți. Dacă se aud zgomote din culise, este cățelușa mea aici care mă însoțește ca asistentă la aproape fiecare citire și vă rog frumos să o scuzați în timp ce visează. Pentru 8 de spade avem 5 de cupe. Teama de trecut vă sabotează prezentul și implicit viitorul, deci ceva, durerea din trecut, mai bine spus, vă sabotează prezentul și respectiv viitorul. Și vedeți aici, aveți iubire, dar nu o vedeți, adică e cumva ceva exclus așa din viața voastră, nici nu mai trebuie, nici nu mai vreau să aud. Și avem aici bucuria picată la sol, ca o gimnastă. M-am răsucit și dacă n-am câștigat Olimpiada acum, gata cariera. Nu este așa, doar că mai durează un ciclu de 4, iată, 4.
mai durează puțin, totul se face pas cu pas și trebuie să acceptăm, exact cum vă spuneam, luna, care este în aspect cu Uranus astăzi, spune acceptare cumva, lasă controlul. Mergi cu fluxul de energie, pentru că aici există 3 de cupe sau poate sunteți necăjiți din cauza că persoana cu care voi erați v-a băgat în vreun trio amoros sau a plecat mai departe. Pentru 5 de bâte, pentru că ați avut concurență, avem lumea. Dar acest lucru nu vă poate controla viitorul. Trebuie să trăiți acum, în momentul prezent, pentru voi. Altminteri, dacă nu alegeți acum să vă preluați puterea și să faceți ceva pentru siguranța voastră, veți sta doar în trecut. Doar în trecut. Și asta înseamnă în karmă. Pentru 4 de bâte avem împăratul. Stabilitate. Voi trebuie să fiți stabili. Stabilitatea voastră sunteți voi. Iubirea voastră numărul 1 sunteți voi. Cine vă iubește pe voi cel mai mult? Voi. O cel puțin așa ar trebui să fie. Cine vă alege? Voi. Oricând, la orice oră. Și temperanța are judecata, are nașterea. Dacă ne gândim aici la persoana voastră dragă, de interes, iubită, cum vreți voi să spuneți, vine momentul, râd aici de numărul pe care îl văd, 21, pentru că și 20, știu de un caz care a așteptat 20 de ani sau care a auzit după 20 de ani ceva. Și nu spun despre cine e vorba. Da, vine momentul judecății, dar în momentul în care revenirea aceasta va putea fi posibilă, este acela în care voi sunteți împăratul. Cu împăratul am deschis aici, în care voi sunteți puternici și nu vă afectează emoțional o posibilă reîntoarcere. Temperanța spune pentru judecată aici că este nevoie de armonie, că este nevoie de o renaștere și de o schimbare la nivel psihologic profundă, la nivel de percepție, cum priviți voi ceea ce s-a întâmplat în trecut pentru a putea crea ceva frumos în prezent acum. Mai iau aici o carte. Tava cu plăcinte, că așa le văd. Ia să vedem. Liliacul. Ai grijă. Dușmanii lucrează împotriva ta. Ei, vedeți? Invidie multă. Nu ne comparăm oameni buni. Cine face așa ceva are o problemă cu sinele, o mare lipsă de încredere în sine. Nu, stop joc. Așa, și aici. Și aici avem evantaiul, romanță, celebrăm iubirea și petrecere. Vedeți că ne putem bucura cu judecata. O renaștere poate fi aici, o bucurie în iubire. Dar cine sărbătorește, cine dă petrecerea la curte? Păi împăratul și împărăteasa. Deci împăratul aici are nevoie de această împărăteasă. Și pentru ca voi să vă întâlniți în acest context acum, trebuie să treceți așa printr-un proces de trezire, de înțelegere a sufletului vostru acolo, pentru că pentru unii dintre voi șanse mai există. Aici avem de-a face cu următoarele semne astrologice. Berbecul, Săgetătorul, Scorpionul, Săgetătorul din nou, Scorpionul din nou, Leul, Gemeni. Și nu numai. Deci pot fi oricare, chiar și cele din opoziție.
o nouă șansă, ia uitați, o călătorie pe care o puteți face și totul începe de la acceptare. Este ceea ce este. Este și a fost exact așa cum a fost. Iată Saturn în Pește, acolo în vindecarea traumelor, la nivel de relație. Trebuie să fiți puternici, să vă înțelegeți puterea, să nu vă dați puterea și să înțelegeți că puterea și decizia este la voi. Să nu pierdeți din vedere faptul că iubirea în viață este totul. Karma, după cum spuneam, da, o provocare aici, învățăm din asta. Da, ok, dar sunt la fel. Sunt la fel. Deci vă asemănați foarte mult și, într-adevăr, cineva are sentimente pentru voi. Are. Cineva care poate stă într-o țară caldă sau cu un climat mai cald sau cineva care este mai relaxat un pic acum sau căruia îi merge bine. Struguri, un semn de prosperitate și de stabilitate pentru voi și aici aveți împăratul. Da? O comunicare relaxată, dacă înainte vă certați, pentru că avem 5 de bâte aici, acum trebuie apele calmate. Se poate repara. Iată, o reciprocitate. Vedeți, sunt două ancore. Cineva se deschide, voi vă deschideți și doi elefanți. La fel, din nou. Elefantul este unul dintre animalele, sau printre singurele, care au conștiință de sine și amintiri. Amândoi sunteți conștienți sau deveniți conștienți, vă treziți așa cumva din dor în dragoste, în iubire și în dorință. O libelulă, divinitatea, da? Am o coroană pe libelula asta aici. Divinitatea cumva permite sau vă împinge către această renaștere. Ceva drăguț, iată, poate energia masculină, da? Divinul masculin, acum să se armonizeze, un simbol al norocului. Pentru unii dintre voi am auzit, nu vă forțați norocul, luați lucrurile așa cum sunt. Iar ca inițiale avem H, Z, G și C. Poate aveți legătură cu cineva care are cramă sau se ocupă de industria Horeca, deci dedicat și specific. Sau poate are un bar, un restaurant undeva pe malul mării sau într-o zonă de vacanță, oraș turistic. Aici am Hong Kong, cineva din zona Asiei, am China, mai am Elveția, am Cehia, am Norvegia, cineva care are legătură cu țările nordice, la cum sunt astea aici, ancoră, elefant, cheie și iubirea și karma și tot. E treabă de suflete cu multă istorie în spate, chiar dacă nu credem în vieți anterioare. Pereche, da, pereche, că suntem doi câte doi. Pentru că avem Marte în Rac, am uitat să vă spun, atenție la stomac. La stomac, la ce mâncați, pur și simplu este casa Fecioarei, stomac, vezică biliară, ficat, atenție la furie, da, la impulsuri care astăzi vă pot enerva pentru că vă poate lua durerea de stomac, exact cum am spus ieri, fără să ne dăm seama. Gaze. Pentru alții dintre voi să știți că cineva vă privește insistent. Da, vă poate și spiona, dar și dacă vă întâlniți așa cumva față în față, veți vedea că, nu știu cum să spun, ca să sune bine în toate limbile, se holbează, așa, sau se uită atât de insistent la o poză cu voi încât realmente simțiți voi în plexul solar. Cineva haios, hazliu, cineva cu un simț al umorului dezvoltat. Avem din nou transformare, un as de monede, un potențial foarte bun,
ca lucrurile pe care voi vi le doriți, indiferent de ce anume vă doriți, să se manifeste și să puteți face voia inimii. Mai avem în plexul solar să fie curat. Atenție și la ficat și la ce mâncați. Și mai avem inițialele I și M. Eu sunt. Cineva să vină și să spună eu sunt sau alo, eu sunt. Bună sunt eu. Pentru că am și hai, bună. Him. Mă simt bine cu el, mă simt în siguranță cu el. Da, cineva alături de care voi ați avut ceva solid, stabil, dar afecțiune este, vă privește de la distanță pe unii dintre voi. Alții dintre voi văd că sunteți cumva un pic necăjiți așa, pentru că, doamnele mai ales, dar nu sunt excluși nici domnii, trebuie să vă reîncadrați într-o poziție profesională după o perioadă lungă de absentare sau de concediu medical, de creștere copil sau de concediu medical și vă vine așa cumva ușor peste mână și poate mergeți pe la interviuri și s-ar putea voi să spuneți niște lucruri, să vă angajeze și după aia să vă dați seama că, ups, nu mă așteptam să mi se prezinte și o ofertă. Mic, iată, microcosmos, eu, sufletul meu, da, reflectă în exterior, ce este înăuntru este și în exterior. În egală măsură, cineva se înalță, da? Cineva care poate este mai mic ca voi de vârstă sau cineva care s-a simțit în trecut neapreciat, acum se va simți bine. Cineva așa cu un mers legănat, deci am văzut pe cineva cu un mers legănat așa și ușor, calcă, parcă plutește. Și cam atât, dragii mei. Vă mulțumesc tare mult pentru tot, pentru prezență, pentru susținere. Să știți că și eu vă împărtășesc gândurile și chiar o fac cu plăcere și chiar pun suflet atât cât pot și atât cât pot pătrunde în energie să vă ofer vizibilitate. De fapt, nu vă ofer eu nimic, voi vă oferiți prin deschiderea pe care o aveți. Dar eu vă îmbrățișez cu drag și cu căldură și cu stimă și cu recunoștință. Și vă doresc să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pe data viitoare. Pa, pa!